Salut și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft. O nouă hartă, pentru că cea veche mi s-a resetat, nu știu de ce. Dar nu e nimic. Ne jucăm și noi cu ce putem, cum putem. Mi-am găsit aici un loc și vreau să-mi fac o casă. Da, nu uitați de un like. Foarte important. Vreau să-mi fac aici o casă. Dar unde ziceți voi să mi-o fac? O vreau să mi-o fac acolo. Hai că mi-o fac aici. Uite aici. Mai verde, mai așa, mai frumos. Sau nu fac o casă, mă pozitez aici sau cum ar veni. Da, era să fac o prostie. Așa. Am asta fix. O să punem aici. Nu, că aici după aia uite până la enemy. Sau e ok. Da, hai să ne punem crafting-ul ăsta. Și hai să ne facem un chest. Ăsta. Facem un chest. Îmi punem asta nu. Asta. Gata, avem, ok. Deci, lăsăm spate aici. Mâncarea, să zicem, da, punem, scriam. Opa. Carbonele le lăsăm și punem aici. Și aici ce vom pune? Vom pune așa, bum. Unde să mai iau lemn, pentru că nu stăm o grămadă la fiert. Deci facem în felul următor. Facem unul din asta, sau smoker. Și smokerul o punem aici. Și aici punem mâncarea. Punem una. Hai să facem și un pickaxe dacă tot e. Dacă tot e. Pickaxe, dar facem mai multe chestii oricum. Hai să punem pickaxe-ul ăsta de piatră aici. Așa, că se noptează și să ne culcăm. N-am pus niciun fel de setări, adică inventory sau ceva. Doar decât setările astea. Se pot pune time day, și zi. Sau dacă vreți să mă credeți, hai să punem time night. Vedeți? Deci, hai să punem time day. Mor este foarte bun în Minecraft. Ghicit, foarte bun în Minecraft. Punem aici. Aici așa. Uite, aici s-a făcut, mam, deci prăjește așa de repede. Deci nu cred. Încă 3 bucăți. Ce să facem noi din astea 3 bucăți? Facem topor. Da, și nu mai avem ce să facem dintr-o bucată, deci o păstrăm. Hai să punem toporul aici și avem ok, așa. Pum. Și atâta. Vreau să-mi fac... Hai că plantez aici. Vreau să fac o casă. Pământ sau... Încă nu ne facem o casă, hai la minat. Să zicem că e o mină. Dacă auziți țipete de copii, înseamnă că se joacă. Ok. Nu mai arunc acesta. Aura. Opa. Wow. Mare, nu?
Hai să mai luăm grămâni. Așa. Nu se aud mobii. Parcă vezi cum urăși. Am mers peste oceane, adică ca să caut locul. Cred că e ceva. Uite mă. What? Unde a dispărut? Foarte confuz. Acasă să iau tot iron ăsta, să nu mai stăm să-l... L-am luat. Dați acolo, nici măcar nu a fost. Da, ok, hai să ne facem torțe. Și hai să ne mai plimbăm prin masă pe aici. Chiar. Nu a fost de aici, da. În fine. La vale ne-a văzut ca lumină. Și aici. Unde vine acest? Schelet. Scheletule. Yes. Te omor. Deci, da. A, bă, schelet. Nu vreau. Să lăsăm partea de aia min. Wow. Da. Bine, să mă opresc. Nu vreau pe aici, vreau creeper-ul. V-am crezut că e drag în picior. Acolo explodează așa. What? Un bloc a reușit să spargă! Înseamnă că era creeper copil. Așa se numește creeper copil. N-am înțeles. Aici e totală. Toată totală. 25 de bucăți. 25. Și cu încă o bucată 29. Așa? Da. O să luăm și câteva bucăți de carbon. Carbon. Luăm câteva bucăți de carbon. Foarte ciudat. Nu știu cum am făcut. Ia da, 30% șterea, mulțumesc. Notificare când am 30%. Da. Hai să facem un drum. Așa, perfect. Dacă nu, acestez blocul. Uite unde l-am aruncat în ghiță. Acolo cu masă! Da. Era să mor! Wow! What? Da, wow. Deci dacă n-ați văzut niciodată să dai 3 cu el, what? Dar și are. Îmi place asta. Dar n-avem mai acolo. N-avem... Nu, să zic emeralda. Ia. E, dar mie mi-e lăsat. Păi aici ce punem? Punem ăsta aici, la locușorul lor. Ia, 29, cred că nu mai ajung, să mai pun încă 5. 40,
pe ceva, de ce pune aici 7? Stai. Nu știu ce vreau să fac. Cred că v-am mai spus o dată. Dacă auziți sunet de copii, se joacă niște copii. Bă, avem și miere. Știți-mi mie, cum pot lua mere de la albine? Eu absolut nu știu. Poate că... Nu știu să le zic. Poate că hai să găsim nisipia. Poate că cred că știu. Poate, cred că știu. Nisip, ne trebuie ca... Luăm nisip. Ca 10. Ce pe 10? Adică... Da, cred că e peste. Cred că am luat prea mult. 10, nu-i așa? Dacă deja smokerul terminat, da. Smokerul este primul. Ia, deci chiar vreau să încerc, stai un pic. Am asta 10 și facem sabie, ne mai trebuie. Sabie, armură. Hai că o ducem bine. Așa din primul episod avem armură. Foarte bine. Este chiar foarte bine. 2. Cum să facea ea? 3, deci am luat... am luat peste. Bum. Da. Bum. Și avem și 3. Deci foarte bine. Să nu terminăm. Cred că așa nu. Da, dar nu trebuie să încerc niciodată chestia asta. Forma boys.